ați revenit la Echilibru! Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar în ediția de astăzi vom vorbi despre diferența dintre narcisic și psihopat. S-a vorbit mult despre narcisic, care este caracterizat de grandiozitate, invidie, lipsă de empatie, sentimentul îndreptățirii, această fantezie a unicității și a fi special și deosebit unic pe planetă. Și am vorbit și despre psihopat. Psihopatul care este rece, calculat și extrem de decuplat de emoții și orientat doar pe interes. Deseori și în mod special când vorbim despre psihopat, ne referim la personalitatea antisocială. Ambele tulburări de personalitate fac parte din cluster B. Ambele sunt cu exagerare, dramatism, impulsivitate și impredictibilitate. Ei bine, antisocialul nu-și poate controla impulsurile. Este total decuplat de la emoțiile pozitive, manipulează prin furie și frică, nu poate amâna recompensa, este orientat spre scop și nu respectă nicio normă și nicio regulă, ci dimpotrivă face mereu din adins împotrivă. Știți că există și malignant narcisic, adică combinația dintre narcisic și psihopat. Ele pot fi găsite împreună pentru că au multe elemente în comun, dar au și diferențe. Ce au în comun este lipsa empatiei, doar că la narcisic mai există, poate, o urmă de emoție pe undeva, o urmă de impresionare într-un fel sau altul. Sunt mulți narcisici care spun că sunt impresionați atunci când partenerul sau partenera lor plânge, a ajuns la refuz și are un catarsis. Pe de altă parte, psihopatul este cel care are plăcere când vede pe cineva plângând. Este foarte sadic și malefic în tot timpul. Tocmai din această maleficitate face și strategii. Narcisicul nu este bun la strategii. Își face un plan de bătaie, dar nu prea este capabil să-l mențină, pentru că pierde de la o zi la alta sau de la un moment la altul amintirile și motivația. Asta înseamnă un pattern de inconstanță, însă la antisocial este prezentă, este singurul lucru care rămâne în mintea lui și continuă să existe. De multe ori se găsesc aceste două tulburări împreună, pentru că se aseamănă și pentru că se potențează una pe cealaltă. Dacă nu are empatie, este foarte ușor să fie malefic. Dacă nu are stabilitate, este foarte ușor să încalce regulile și să nu respecte nimic și să fie opozant. Este răzbunător narcisicul doar când se enervează, în timp ce psihopatul este răzbunător tot timpul. Ambii au hipersensibilitate la orice fel de judecată și de evaluare și de critică. Ei sunt unici, speciali, grandioși și nimeni nu-și poate permite să evalueze și cu atât mai puțin să-i critique. Ambii au grandiozitate, doar că la narcisic este legată de grandiozitate în scopul fanteziei iubirii și al binelui, al plăcerii. Psihopatul urmărește plăcerea, doar că nu dă doi bani pe iubire pentru că este total decuplat de ea.
are nevoie de sclavi sau de cineva care să-i ofere statut, importanță, tot ce ține de parte de grandiozitate, însă nu-și dorește iubire, ci își dorește bani, putere și bogății, să fie cineva de temut. Narcisicul nu-și dorește să fie cineva de temut, își dorește să fie cineva recunoscut. Iar asta este o diferență esențială între cele două tulburări, pentru că narcisicul pur nu conține partea de a face rău în mod special oamenilor și a tuturor celorlalți. Și când spun oamenilor și tuturor celorlalți, mă refer la partenere victime versus toată lumea. Antisocialul are în vedere să facă rău la toată lumea. Antisocialul, dacă poate să pună o bombă și să distrugă o comunitate întreagă, îi va face plăcere să o facă și va fi extrem de grandios și de mulțumit de sine că i-a venit ideea. În timp ce narcisicul are această direcție către iubire, apartenență, fuziune. Chiar dacă nu ajunge să trăiască niciodată iubirea în realitate, o fantasmează, pe când psihopatul nu are această fantasmă, nu are niciun fel de interes către iubire. Singura direcție pe care o are este principiul plăcerii, adică trebuie să primească gratificație, plăcere și să îi se ofere, dar nu în numele iubirii, ci în numele bogăției, a statutului și a epatării din foarte multe puncte de vedere. Când vorbim despre psihopatie, avem în vedere psihopatia primară, care este descrisă prin psihopat, și psihopatia secundară, care are în vedere sociopatul. După cum am discutat și în edițiile anterioare, psihopatul este mai mult legat de el ca persoană și se raportează la acțiunile sale directe, nominale, personale, iar când vorbim despre sociopat, avem în vedere atacul asupra societății. Pentru că această diferență scoate în evidență faptul că psihopatul nu este neapărat împotriva la toți oamenii, împotriva societății. Acela este sociopatul. Psihopatul de obicei are lumea lui internă care îi aparține, care nu poate fi influențată și nu se atinge nimeni de ea, decuplat total de emoțiile sale, rece, calculat, distant, strategic, malefic, orientat spre scop, un scop extrem de egoist care îl are numai pe el în vedere. Doar el există. Restul sunt marionete, păpuși, chestii care există și atât. În timp ce sociopatul este într-o continuă luptă cu societatea și în permanență vizează dinamica socială, se opune legii, regulilor, este deseori infractor, îl interesează actele de distrugere în masă și este determinat de asta. Desigur că ele nu pot fi rupte în totalitate, pentru că psihopatul, dacă este complet rupt de emoțiile sale și nu-l interesează absolut nimic decât propria persoană și nici nu trăiește, nici măcar față de el, nu trăiește sentimente de plăcere sau de devalorizare, cum face narcisicul. Narcisicul nu are o părere bună despre el, dar îi place să se gândească bine despre el. Dar psihopatul este complet decuplat la emoțiile acestea și atunci când se combină cu
o orientare directă de manifestare, de ură, de dominare, de impunere prin frică vis-a-vis de societate și față de ceilalți oameni, este clar că este un motor care acționează și alimentează această direcție împotriva celorlalți. Pe de cealaltă parte avem narcisicul, care, după cum știm, sunt cel puțin două categorii mari. Avem narcisicul grandios, ovărtul, care este manifest în grandiozitatea, aroganța, invidia, sentimentul îndreptățirii sale, și avem vulnerabilul, care este mai retras social, dar își păstrează toate celelalte caracteristici, dar nu sunt atât de manifeste, nu sunt atât de deschise. Avem același egoism, același sentiment al unicității, doar că narcisicul are emoțiile de furie și frică. Un narcisic care se întâlnește cu un psihopat, narcisicul se retrage pentru că simte că este copleșit de non-răspunsul psihopatului și în același timp îi simte răutatea care este mai mare decât a sa. Narcisicul nu este un sadic. Narcisicul, chiar dacă este opozant și încalcă regulile, la fel ca și psihopatul, nu este atât de serios implicat în a face acte infracționale cum este psihopatul și sociopatul în mod special. Pentru că narcisicul conștientizează pedeapsa și este frică de pedeapsă. În timp ce psihopatul nu are nicio urmă de frică față de pedeapsă, ba dimpotrivă, ideea sau perspectiva sau amenințarea cu pedeapsa mai mult îl alimentează și îl activează. Psihopatul nu are nici frică, nici rușine, nici vinovăție. După cum spuneam, este decuplat și de la emoțiile negative. Ca atare, el orice ar face, se consideră îndreptățit, i-a venit ideea, i s-a părut o idee bună, a calculat-o pentru că face calculele la rece și detașat, o calculează matematic în cele mai mici detalii și efectiv nu are niciun contact cu rușinea, vinovăția sau frica. Este caracterizat de o lipsă de frică. Lucru care nu se întâmplă la narcisic, pentru că narcisicul are frică. În mod special are frică de respingere și de pușcărie. Și se menține sub un oarecare control ca să nu atingă limita aceea. Desigur, în momentul în care există caracteristicile psihopatiei narcisic, toată maleficitatea se accentuează, toată infracționalitatea devine sfidătoare, pentru că acea grandiozitate a narcisicului, sentimentul de îndreptățire și unicitate, pus pe o lipsă de totală conștientizare a consecințelor și fără nicio urmă de frică, este cu siguranță se duce către o răutate pură, acea maleficitate despre care s-a tot vorbit și despre care ați auzit. Este, cred că, cea mai rea posibilă variantă și cea mai dură, cea mai periculoasă dintre toate. De asemenea, între diferențieri, pentru că tot am vorbit de rece și de calculat, avem o mare diferențiere între narcisic și psihopat, pentru că narcisicul este exploziv, este revendicativ, este manifest, nu se sfiește de la a avea reacție și reacțiile sunt impulsive și manifestate cu agresivitate. În timp ce psihopatul, fiind foarte rece și detașat, nevroticitatea sa este foarte scăzută. Are rare ori momente în care are această expresivitate, însă atunci când o are este calculată. Psihopatul se simte
că nu este nimeni acolo. În timp ce narcisicul te mai păcălește cu glume, cu vorbe, cu carisma, cu vorbit foarte mult, cu insistențe, cu o anumită prezență de vulnerabilitate, o anumită stânjeneală sau poate dimpotrivă insistență, dorință. La psihopat, toată această manifestare a umanității dispare cu desăvârșire. Este atât de rece și de distant că îți trezește fiori pe șirea spinării și ai impresia că nu știi dacă este viu. Mișcă, vorbește, se uită la tine, dar se simte că nu este nimeni dincolo. Privirea este goală, este tăioasă, este țintită. Narcisicul poate să fixeze cu privirea sau poate pur și simplu să se uită numai peste, ca și cum ar vorbi cu altcineva, sau poate să fie foarte intruziv, să se bage mult în seamă, să insiste și să preseze foarte mult. Lucru care nu se întâmplă la psihopatie. Psihopatul este foarte calculat și foarte detașat și foarte distant. Sociopatul este foarte dinamic, foarte instabil, foarte impulsiv, foarte agitat, dar și acolo se vede lipsa de contact. Discursul lui este de parcă ar vorbi singur, de parcă ar încerca să se convingă pe sine sau ar încerca să creeze o altă realitate în timp ce vorbește. Iată că există diferențe de nuanță și de substanță între cele două. Practic, dacă cunoști acești indicatori în mare, că n-am intrat în profunzime să facem diferența dintre felul în care se îmbracă, ce culori le plac, cum arată casele lor, de exemplu, în care locuiesc. Este suficient totuși în prezența unui astfel de om, instinctul și intuiția să le lăsați să vorbească, pentru că ele spun întotdeauna când vom avea contact cu o persoană cu patologie, cu potențial periculos, intuiția o să ne spună că ceva este în neregulă, că poate ar trebui să ne mai gândim, poate ar trebui să le evităm, poate chiar dacă este interesant, hai să mai aștept. Întotdeauna intuiția spune, pentru că intuiția colectează informații care nu ajung în conștient, dar care ele încep să aibă o legătură și atunci trimit semnale. Semnale de pericol. Pentru că atât narcisicul cât și psihopatul, dar în mod special psihopatul, este un pericol real. Astfel de oameni nu se pot conecta emoțional. Și să trăiești cu astfel de oameni este mult dramatic pentru o persoană normală. Pentru că o persoană normală are nevoie de afecțiune, are nevoie de echilibru, de coerență, coerență psihică, coerență logică, coerență în comportamente, are nevoie de un scop, de o direcție, de un drum. Psihopatul are un scop, dar scopul întotdeauna este în favoarea lui și în detrimentul celorlalți. Dacă am putea să facem o paralelă, am putea să spunem că psihopatul a inventat manipularea, pentru că manipularea întotdeauna este în defavoarea celui manipulat. Nu vorbim despre influențare care se întâmplă într-un win-win în beneficiul ambelor părți, ci vorbim despre manipulare în care celălalt se trezește că face lucruri pe care nici nu și le-a dorit și care îi sunt și împotrivă și nu are nicio remușcare.
spunem că nu are rușine, spunem că nu are vinovăție, spunem că nu are frică, dar toate lucrurile acestea, în realitate, reprezintă un pericol real, pentru că o astfel de persoană te poate pune în posturi în care nu poți să recuperezi daunele. Și când vorbim de recuperatul daunelor, nu mă refer numai la bani, mă refer și la psihic, emoțional și chiar viața. Din fericire, nu sunt foarte mulți. Nu se știe exact câți psihopați sunt, pentru că nu ajung. Doar sociopații, fiind puternic infracționali, se găsesc în sistemul juridic și pot fi evaluați sau pot fi identificați. Însă când vorbim despre psihopatie, despre psihopatul pur sau combinat cu narcisic, combinația este extrem de periculoasă și rare ori ajung să fie prinși pentru toate lucrurile rele pe care le fac, pentru că sunt extrem de abili, pentru că această gândire rece, calculată, strategică, la milimetru, chirurgical, dezvoltată pe toate detaliile, îi face să fie foarte precauți. Ei știu exact cum stau, știu exact ce riscă, chiar dacă nu le e frică, și își calculează riscurile astfel încât să nu fie prinși. Și nu fac asta pentru că le este frică, ci fac asta ca un joc în care să le arate tuturor că ei sunt mai presus decât ceilalți. Și narcisicul are această caracteristică doar că fiind impulsiv și direcționat sau mânat de fantezia iubirii, scapă din vedere anumite detalii și ajunge să fie impulsiv și la un moment dat autodestructiv. Însă psihopatul nu face acest lucru, iar lucrurile rele pe care le face sunt foarte rele și ajunge să nu fie prins niciodată pentru asta. Foarte greu poate fi demascat sau foarte greu poate să lase în urma sa suficiente indicii și probe cât să poată să fie prins și să-și plătească pentru lucrurile pe care le face. Tocmai de aceea este extrem de periculos și întotdeauna trebuie să ne ascultăm intuiția. Pentru că narcisicul este în fantezia lui. El scapă din vedere detalii din realitate. Tocmai de aceea și spuneam că narcisicul poate fi mințit foarte ușor. Narcisicul îi spui un lucru care ține de realitate și nu te crede, îi spui o minciună și te crede. Însă psihopatul este foarte ancorat în realitate. El știe și intuiește și miroase și cunoaște cele mai mici detalii. Nu poți să-l păcălești și nu poți să te joci cu el. Iar răutatea lui este de la sine înțeleasă. Este tot ce rămâne când scoți natura umană. Când scoți tot ce înseamnă ființă umană, rămâne doar rău. Și un astfel de om inserat în societate, unde a fi normal presupune să fii foarte vulnerabil pentru astfel de personaje, este într-adevăr un lucru periculos. Cu atât mai mult să consimți la o relație și să îi dai curs. Nu vreau să îmi imaginez sau să încerc să pun o perspectivă ce s-ar întâmpla mai departe. Sunt suficiente filme și sunt suficiente cazuri reale care să aducă în perspectivă până unde poate să meargă o astfel de persoană.
Îmi doresc să puteți să faceți diferențierea și să vă salvați la timp. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.